Salutare, dragi prieteni! S-a făcut o lună de când Donald Trump a preluat conducerea la Casa Albă și deja după o singură lună, întreaga lume, întreaga planetă e în haos. O grămadă de personalități publice vorbesc despre regimul extremist, eu îi spun regimul fascist de la Washington, vorbește Oprah Winfrey, care și-a anulat întregul show al ei din Statele Unite ale Americii, legendarul show al lui Oprah Winfrey, și-a plecat în Italia, vorbesc Robert De Niro și Richard Gere despre escapadele politice ale lui Trump, despre niște lucruri groaznice care se întâmplă în Statele Unite. Vorbește chiar senatorul independent Bernie Sanders despre ceea ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Și o să vă arăt și eu, o să vă dau și eu ca exemplificare niște linkuri în comentarii pentru a vedea că ceea ce spun nu este glumă. Dar ca idee, ca glumă, vă întreb, știți ce înseamnă USA astăzi? Uniunea Sovietică aialaltă. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Macron spune că Europa are nevoie de un plan masiv de apărare, cerându-le liderilor europeni decizii pentru apărarea comună. Axios spune că SUA a oferit Ucrainei o versiune a acordului pentru subsol care ia în considerare unele dintre comentariile Kievului. Zelensky a numit conversația cu Keith Kellogg bună. Au discutat despre acordul subsolului. Președintele francez Emmanuel Macron le-a cerut europenilor să ia decizii strategice privind apărarea europeană în următoarele săptămâni și să introducă finanțare europeană comună pentru a crește achizițiile și producția. Trezirea strategică trebuie să ne conducă să decidem asupra unui plan masiv de apărare și investiții substanțiale în Europa, iar aceste decizii strategice trebuie luate în săptămânile următoare, spune Macron. Da, pentru că, iată, Statele Unite ale Americii se dă la fund, cade, se pare, la înțelegere cu Vladimir Putin și cu regimul criminal de la Kremlin. Ce te face un criminal sau în tagma criminalilor de război dacă și tu susții un criminal de război și un regim criminal, un regim terorist care terorizează imediat se fac 3 ani întreaga Ucraina. Și atunci președintele Trump, dacă susține un regim fascist, iar oamenii din jurul președintelui Trump sunt oameni care s-au exprimat și au vederi de extrema dreaptă, adică fasciste, înseamnă că acel regim este un regim fascist, niciun dubiu în legătură cu acest lucru. În același timp, președintele francez a adăugat că susține ideea introducerii finanțării europene comune pentru a cumpăra și produce mai mult. Potrivit lui Macron, va fi foarte greu pentru Europa să aibă o armată unită, dar crearea de capabilități comune de apărare este posibilă. Altfel, nu își va crește autonomia față de Statele Unite ale Americii. Autonomia militară mă refer aici. Toate țările care sunt în prima linie, cum ar fi Polonia, de exemplu, cheltuiesc 4 sau 5% din produsul lor intern brut, în timp ce noi suntem la 2%. Și noi, România, suntem la 2% pentru că Ciolacu și guvernele anterioare au cheltuit foarte mult în sectorul bugetar, aiurea, au aruncat cu bani, cu nemiluita, în sectorul bugetar, fără să facă un cuantum al nevoilor României. Suntem la 1.300.000 de bugetari, iar noi probabil avem nevoie de 600.000-700.000 cel mult, pentru că Polonia are, cu o populație dublă, 700 și ceva de mii de bugetari. Așadar, și noi suntem la 2%. Din păcate, și suntem nepregătiți militar în momentul de față, total nepregătiți. Am avut astfel de cifre în anii 1960, 1970 și 1980, când războiul rece încă mai continua. Ce vreau eu să zic că suntem total nepregătiți? Total nepregătiți în ideea că Statele Unite ale Americii își ia tălpășița și pleacă din Europa. Și atunci, da, nu ne putem baza pe Statele Unite și pe nimeni, pentru că orice democrație poate să deraieze așa cum am văzut.
Și pe noi ne urechează Vance de ce am anulat alegerile, dar ei, în momentul de față, sunt într-o situație a democrației mult mai gravă. Macron nu a exclus introducerea de produse speciale de economisire pentru finanțarea programelor individuale de apărare. În același timp, șeful statului francez nu permite Franței să revină la serviciul militar obligatoriu. Discursul direct al lui Macron spune că serviciul militar este suspendat astăzi, avem o armată profesionistă, iar astăzi prioritatea noastră este mai degrabă securitatea teritoriului francez și a aliaților noștri. Restabilirea unui astfel de serviciu peste noapte ar fi o povară uriașă, mai spune Macron. Ziua 1094 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 21 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 864.860 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi în Ucraina: 1280 de militari, 12 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă, 52 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete și 2 mijloace de apărare antiaeriană. Statele Unite au oferit Ucrainei o nouă versiune a acordului de dezvoltare minerală care ține cont de unele dintre comentariile Kievului și are șanse mai mari de a fi încheiat. Portalul Axios a aflat din 5 surse din Ucraina și din Statele Unite ale Americii că, potrivit interlocutorilor săi, în ultimele zile, între părțile ucrainene și americane au fost în derulare negocieri cu privire la acordul de subsol, iar SUA au prezentat Ucrainei un proiect actualizat al acestuia care ține cont de unele dintre preocupările Kievului. Una dintre surse a clarificat că unele articole care au provocat îngrijorare în rândul ucrainenilor au fost eliminate din acord, în special faptul că documentul intră în jurisdicția instanței din New York. Cel mai recent proiect a fost îmbunătățit semnificativ și respectă legea ucraineană, a declarat sursa pentru Axios. Aceeași sursă a declarat portalului că câțiva dintre consilierii lui Zelensky l-au îndemnat să semneze propunerea actualizată pentru a evita confruntarea ulterioară cu Trump și pentru a-i permite să justifice sprijinul continuu al SUA pentru Ucraina. Acestea sunt negocieri și în negocieri tu negociezi. Ucraina vrea să negocieze despre minerale, așa că vorbim despre asta, a declarat un oficial de la Casa Albă pentru Axios. Președintele Volodymyr Zelensky a numit întâlnirea cu trimisul special al președintelui SUA, Keith Kellogg, o conversație bună în timpul căreia s-au discutat despre situația de pe front, despre garanțiile de securitate pentru Ucraina și acordul privind mineralele. Despre mineralele pământurilor rare ucrainene, care, așa cum știm, Statele Unite ale Americii săptămâna trecută le-au aruncat pe masă ucrainenilor la München un acord mizerabil, un acord care situa Ucraina într-o poziție, îi se oferi Ucrainei o poziție mai nasoală în negocieri decât unor țări agresoare din al doilea război mondial, inclusiv Germania și Japonia. Zelensky a remarcat că în timpul unei conversații bune cu Keith Kellogg au discutat situația de pe câmpul de luptă și cum să ne întoarcem toți prizonierii, precum și despre garanțiile de securitate efective. El a confirmat, de asemenea, trimisului special al lui Trump disponibilitatea pentru un acord puternic, cu adevărat benefic, cu președintele Statelor Unite ale Americii privind investițiile și securitatea, referindu-se, bineînțeles, la acordul propus anterior Statelor Unite privind utilizarea mineralelor ucrainene. Am propus cea mai rapidă și constructivă modalitate de a obține un rezultat. Echipa noastră este pregătită să lucreze 24 de ore din 24. Succesul unește. Toată lumea are nevoie de succes în relațiile cu Statele Unite, a adăugat Zelensky, fără a detalia.
Potrivit rapoartelor din presă, administrația Donald Trump a propus ca Ucraina să acorde Statelor Unite 50% din proprietatea asupra mineralelor pământurilor ale Ucrainei, dar președintele Zelensky a refuzat să semneze documentul. Acest lucru a dus la mai multe frecușuri, declarații dure din partea lui Trump în ultimele zile, care l-a numit în special pe Volodymyr Zelensky un dictator fără alegeri. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.